Săptămâna aceasta, ministrul Danșova a prezentat masterplanul pentru construirea autostrăzilor în exercițiul financiar 2014-2020, din fonduri europene și guvernamentale. În proiect nu se regăsește nicio autostradă pe teritoriul județului Suceava. Liderul consilierilor județeni PDL, Vasile Ilie, i-a cerut președintelui PSD al Consiliului Județean, Cătălin Nechifor, să ceară guvernului să introducă și autostrada Siret-București pe lista autostrăzilor care vor fi finanțate. Hărțile prezentate de domnul ministru al transporturilor, Danșova, cu autostrăzile și se vor finaliza până în 2020, arată că Suceava și Botoșani nu există pe harta Ministerului Transporturilor. Construim un aeroport modern, un drum modernizat Suceava-Botoșani, dar aceste lucrări sunt utile economic și social doar dacă vom avea acces la o autostradă. Dezvoltarea zonei de nord a Moldovei depinde de acest lucru. Și de aceea, domnule președinte, în numele grupului de consilieri al Partidului Democrat Liberal, vă solicit să faceți toate demersurile posibile, împreună cu președintele Consiliului Județean Botoșani și cu toți parlamentarii, pentru ca această zonă a țării să fie din nou pusă pe harta Ministerului Transporturilor, în masterplanul de transport și să putem beneficia și noi de o dezvoltare durabilă. Răspunsul lui Nechifor a fost că sucevenii vor avea acces la autostrada Târgu Mureș-Iași, care va trece pe la Târgu Neamț. Nechifor a anunțat însă că și autostrada Siret-București ar putea fi finanțată. Până acum nu s-a făcut nimic. Despre asta vorbim. Acum facem primul pas, e vorba de studii. Suceava e pe hartă, nu doar pe harta Ministerului, ci pe harta noastră tuturor, cu acces la două autostrăzi. Singura variantă cu costuri mici este cea care v-am spus-o și pe care a gândit-o și ministerul, care trece prin Târgu Neamț. Dar scuzați-mă, de la Suceava până la Târgu Neamț chiar nu-i foarte mult. Deci nu cred că e o tragedie pentru noi, cei care suntem în Suceava, să coborâm până în Târgu Neamț, după care să ne urcăm pe autostradă să mergem până în Franța. Sau, sigur, varianta de la Siret către Bacău, către Brașov și care va lega Bucureștiul ca și capitală. Consilierul județean PDL Tudor Plăcintă l-a avertizat pe Nechifor că trebuie să-și respecte promisiunea. Ați devenit garantul faptului că autostrada de la est la sud sau de la nord la sud, dacă vreți, sau de la est la vest, va fi master planul de transport pentru 2014-2020. Nu pot decât să mă bucur că v-ați luat acest angajament și vrem să vedem și rezultatele. Sperăm să fie așa. La începutul săptămânii, secretarul general al PDL, senatorul Gheorghe Flutur, a cerut guvernului Ponta în plenul Parlamentului să financeze autostrada Siret-București.